Clătite americane, pancake, colorate și sănătoase. Într-un castron se amestecă 2 ouă mici cu un vârf de sare, 40 de grame de zahăr tost, adică 2 linguri, 2 linguri de ulei de floarea soarelui sau de palmier, 2 pliculețe de zahăr vanilat, 150 de ml de chefir sau de lapte bătut, o linguriță de praf de copt și un sfert de linguriță de bicarbonat. Se amestecă până la omogenizare și se adaugă 100 de grame de făină. Se amestecă din nou până s-a încorporat toată făina. Compoziția trebuie să fie moale cu o textură ca a smântânii. Dacă este cazul, se mai adaugă chefir. Dacă le faceți în 2 culori, ca mine, compoziția se împarte în 2 părți egale. În fiecare dintre părți se adaugă o linguriță de pudră de sfeclă roșie, respectiv de spanac. Pudrele se adaugă date prin strecurătoare pentru o omogenizare mai rapidă. Compozițiile se amestecă bine până când pudrele s-au încorporat complet. Se pune tigaia la foc mic, se unge superficial cu ulei și când e încinsă bine se adaugă câte 2 lingurițe de compoziție pentru fiecare pancake. O clătită americană ar trebui să aibă între 6 și 8 cm diametru. Se întorc când au făcut bule deasupra și se mai prăjesc 1 minut. Mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!